Nu pot. Nu, că au scris oamenii ieri. Hai să jucăm lapte gros! Doamnelor și domnilor, am promis lapte gros, avem lapte gros. Aplauze. Hai mă, Dinu. Ia și pe Jerry. Jerry, vină încoa. Repede. Repede, doamnelor și domnilor, echipa de la Neața, pentru că a promis lapte gros. Nu am crezut că primim 200 de SMS-uri. Treci, tu ții. Eu ce Ții capul. Cine să capră? Valoros. Hai, Valoros. Valorosul. Cum stai cu șalele? Binișor, da? Cine mai joacă? Hai mă, Jerry! Jerry! Vino mă repede! Repede, că avem nevoie de tine! Aplauze și pentru Jerry! Pune capul, mă, că vine și Jerry! Vino mă și tu, că te văd mai solid! Vino, Jane! Hai, joacă și tu! Ia poziție! Nu așa, mă, băi! Păi ce facem, mă? Hai! Păi treci, băi! Vorbim de semn și joc. Bagă că se rupe lanțul. Asta. Păi sărim, nu? Și tu ultimul. Nu, păi tu ții. După aia ne schimbăm. Nu vă faceți griji că eu joc singur. Așa, haide! Băi, Eu sar prima! Eu sar cum? sare și Daniela, da? Deci motiv de bucurie. Hai. Fără puberul. Nu sare puberul. Bagă-te. Băi, dar ține bine că e periculos, putem să cădem. Băi, nu e de joacă. Știți regula, da? La lapte gros. Regula este așa. O echipă sare, în momentul în care toți sunt sus, se arată o cifră, da? De obicei cu o mână. Primul, adică valorosul, ar trebui să ghicească. Dacă ghicește, se schimbă măgarii, ca să zic așa. Dacă nu ghicește, cum se întâmplă în România, mai stai o tură. Dani? Dani? Ești pregătit, da? Atenție! Prima sare Daniela Crudu, da? Cum sar? Cum? Prima sare Daniela Crudu, cu barbă. Stați acolo, sunteți pregătiți. Da, băi, e periculos să nu dați drumul, da? Strânge tare de picioare. Strânge tare de picioare. Da. Ce să zic? Dai, bre, că e ceva cu un număr. Îți mai așa. Așa, ce? E ceva cu un număr care trebuie să arate. Am explicat, stai liniștit, da? Hai, sunteți pregătiți? Daniela, ești pregătită? Sunt gata! 3, 2, 1, hai, Daniela! Stați acolo! Stați acolo! Hai! Nu mișcă nimeni! Și acum vine adevărata Daniela! Gros! Hai cu lapte! Gros! Stai așa! Stai așa! Arăt un număr! Luăm scurtă pauză. De când am luat pauză? Noi stăm bine, ce pot să zic? Ăștia... I s-a rupt fusta peste tot. Zi, Dani. Liniște un pic, vă rog, că nu am reținut exact regulamentul, de asta v-am ținut pe pauză aici, eu fiind arbitru. Vreau să știu cine zice numărul și ține tu, Daniela, Făricicasta aici. Da. Eu, uite mă, arăt eu numărul, înțelegi? Da. Da, și ei, pentru că nu văd, trebuie să ghicească numărul. Dacă nu ghicesc, mai sărim o dată. Am înțeles. Zi, mă, valorosul. Cât? Greșit! Aia greșit, mai mergem o dată. Nu, mai sărim o dată. Nu, mai treceți o dată. Nu, pe na, nu. Daniela, ți s-a rupt. Du-te de aici. Dinu, pregătește-te, avem, cum să zic, de refăcut situația, dar vreau să mă bag și eu. În ce? Acum că am învățat și regulile, vreau să-mi fac propria mea echipă de rămâne puberul la mine, că e sare mai mult. Da? Și eu. Pubere, vină încoace. Daniela, ești ruptă în fustă, du-te de aici. Du-te de aici, s-a rupt fusta. Păi, dar eu de ce să nu mă joc? Lasă-mă că ești în echipă cu mine, hai că-ți explic eu, vină încoa. Și pe cine mai e? Vlăduț. Da. Ce? Ce? Dar ce? Suntem discriminați mai pentru că e bucătar sau ce? Bă, halo, balet, mie îmi place lapte crud, ia! Capră, toată lumea! Vlăduț, vină în spatele meu. Treceți în poziție. Așa? Hai amândoi! Băi, deci eu inventez un nou joc, o iau pe Daniela în brațe și sar cu ea odată. Vlăduț sare cu Daniela, cu tot, atenție. Și special guest star. Așa? Special guest star din propria mea echipă, formația Bordeaux. Aplauze, veniți, Veniți veniți! încoace. Păi cum?
Se Bună poate. dimineața! Bună dimineața, bine ați venit! Nu știu, Păi stai, mă, tu dimineața stai, numai mă, noi puteam să participăm la lapte crud sau gros sau... Sunteți îmbrăcate corespunzător, văd, adică aveți... Totdeauna. Ai jucat vreodată lapte gros? Asta e Normal, Normal, campioanele... Mâine campionat de sticluța cu o travă și țările. Țară, Țară, vrem o staj. Hai să jucăm acum. Stai să am niște întrebări. Jenny, ești de acord ca fetele să sară sau le schimb? Sunt ok îmbrăcate? Ce-ți mai place lapte gros? Bun, nu mai știu exact ce trebuie să facem. Deci noi sărim. Aoleo, simpaticule care jucă numai pe Oricum calculator. să câștigăm. Tu cu fetele de la Bordeaux și cu Vlăduț. Nu, Vlăduț nu, era glumă. Da, e rezervă. Vă aruncați pe spinarea lor și Da. când toți sunteți sus, unul dintre voi, Da? oricare dintre fete, Da. arată un număr, uite așa. Așa. Dacă ăia de jos, măgarii, Da. ghicesc, stați voi. Hai să vă spun ceva. Eu de aseară m-am pregătit pentru emisiunea asta. Aoleu. Psihic. Seară, da. Mi-am pregătit costumele, mi-am pregătit Foarte piesa. bine ai făcut, uite. Am zis că vin la o emisiune serioasă, m-am gândit ce vorbesc, să mă fac de Coregrafie. râs. Da, da. Și voi mă puneți să Dar ce fac nu e... aici... Stai puțin că e foarte serios, uite-te la valorosul ce Băi, față. gata, hai, deci, capul la cutie, cum se... Doamnelor și domnilor, în amintirea... Băi, să nu faceți măgării, da? Ține de el așa. Băi, cine sare Băi, bagă-i primul, capul. crezi că tu? Mai. Și ia... Angie sare prima. Să nu dați drumul, mă. Silvia, Ba da. nu știu, mie mi-a nu, intrat nu, ceva în ochi, nu văd, nu văd! Mie mi-a intrat ceva în... Lasă și tu cocoașa asta. Așa. Eu țar ultima, Ține-l nu pe pot să Dinu de sar până picioare. acolo. Nu poți să sari până acolo? Pe cine ai făcut sport toată viața? Pe Ba costum, da, da, lasă-mă, mi-e că am dat o frică. grămadă de bani. Ți se rupe costum, am înțeles. Bine, mă, nu contează. Vedem cine noi sare. sărim. Stați acolo, pregătiți măgarii, da? Prima sare Daniela. Da-te! Auzi, zi lui Jerry să se Lasă-te mai jos! Așa. Așa. Atenție. Închide ochii, Jerry. Doamnelor, domnilor. Pe locuri, Pe fiți locuri, gata! lapte, crud și... Aterizarea nu a Vlăduț, fost dă-o mai în bună. față, dă-o mai în față. Mai în față, mai Păi în n-are față. voie că să nu se mergem pe miște, parcare. n-are voie! E, n-are voie, are voie. Are voie. Mai sar o dată! Bun, Urmează Dani! Eu îți fac... Nu, eu trebuie să rămân ultimul pentru a să face strategia. Trupa Bordeaux urmează. Hai că e, deja e piele pe piele. E, așa facem noi când... Gata, am rezolvat. Lasă mie microfonul. Silvia este al doilea patinator care sare. Atenție, mai jos. Așa. Dă-te, Angie, să nu te lovească. Dați-vă de acolo. Atenție mare, dă-te de acolo, Angie. Dă-te de acolo. Lapte. Yes! Hai și tu. Hai și tu. Angie. Ai Vlăduț acolo, la susținere. La susținere. Hai să le țin pe fete să nu cadă. Ia. Băi, văd linia vieții, spui asta, e normal? Dă-te mai în față un pic. Dă-te un pic mai în față. Hai, lapte gros. Asta e. Bun, dă-te un pic mai, dați-vă toate un pic mai în față, hai. Silvia arată un număr. Silvia arată un număr. Gata. Valorosul. Nu, Dani, nu e gata, nu e gata jocul. Hai că nu e gata. Nu e gata, dă-te la o parte, vine campionul. Nu, mă, nu, te duci tu. Stai așa că avem campion, băi. Nu te lași, Jerry, ține acolo, băi. Hai că se poate. Hai că se poate. Haide. Doamnelor și domnilor, cel mai înalt cuc din lume în echipa de lapte gros. Lapte gros. Numărul. Nu, stați așa. Stați, nu zi niciun număr. Doamnelor și domnilor, fetele de la Bordeaux cântă așa. Vă aduc eu microfoanele, nu mișcă nimeni. Facem, mișcăm puțin, Ioana. Nu vrei să cântăm acum? Pe atunci să stea așa până facem meteo. Da?
să țină așa până ajunge rândul de cântat. Eu fac meteo de aici. Fac meteo de aici. Ok, eu mă duc la hartă, Daniela vorbește de pe zona de lapte. Stai mă acolo! A căzut, au pierdut. Doamnelor, domnilor, aplauze pentru acest moment de coeziune. Observați că echipa noastră este una foarte unită. Daniela nu mai are rochie oricum, deci cred că putem să o dăm jos.